Dezvăluind oroarea dintr-o simplă achiziție antică, Alex nu se aștepta niciodată ca noua lui oglindă să-i schimbe viața pentru totdeauna. Break Timmy. Sau ar trebui să spun, să-i o termine. Alex a cumpărat o oglindă veche, crăpată, de la un târg de antichități. Acasă arăta normal, până a părăsit camera. Oglinda arăta mereu ușa ușor deschisă, chiar și când era închisă. A doua zi, Alex a văzut un bărbat stând în spatele lui, în reflecție. S-a întors brusc, nimeni acolo. A treia zi, propria lui reflecție i-a zâmbit, înainte să o facă el. Alex a intrat în panică și a dus oglinda înapoi în grabă. Vânzătorul doar a clătinat din cap și a zis, n-ai fi putut să o cumperi. Oglinda aia a fost spartă acum 3 ani, cu tine în ea. Așa că, spune-mi, ai îndrăzni să agății pe perete oglinda unui străin,